Cristina, bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Eu mă numesc Rodica și am un mesaj foarte frumos pentru tine din partea cuiva. Și mesaj pentru ziua ta de naștere. Știu că nu astăzi este ziua ta, nu a fost posibil să ți-o facă în ziua ta, dar totuși, dacă ești gata să asculți acest mesaj, eu sunt gata. Cu plăcere! Cu plăcere! Ți-am compus o poezie din partea acestui omuleț drag ție, care te iubește enorm. Am privit în calendar, ca să vezi, ai sărbătoare. Va fi extraordinar, nu-i o zi oarecare. Astăzi ești sărbătorită, astăzi este ziua ta. Îți doresc să fii iubită și ar fi încă ceva. Fie zile să-ți fie plini ochii de veselie, de noroc și bunăstare, de ce mai bun sub soare. Azi soarele pe cer doar pentru tine, să-ți doresc sincer să-ți fie bine. Anii ce vin să-ți fie frumoși, plini de iubire și sănătate. Mereu tu să râzi, mereu să zâmbești, mereu să te bucuri, mereu să iubești. Succesul să-ți bată la ușă mereu, norocul să fie de mână cu el, problemele să nu le ai deloc și de fel. Mă întind până la stele, poate ajung să-ți dăruiesc steluțe frumușele din albastru înalt ceresc. Din ajung îmi cer iertare, eu o să mă strădui azi de-a ta aniversare. Surprize blânge să-ți pregătesc. Fie-ți zilele senine, viața luminoasă de bucurie. La mulți ani cu sănătate, fericire și spor în toate. Eu te iubesc din adâncul inimii și cu sufletul și cu inima mea. Cu drag, cine? Mămica ta! Mulțumesc frumos! Iar acum vreau să-ți ștergi lacrimile, că e că mi le-ai făcut și să apară și la mine. Vreau să-ți cânt un cântecel, dar măi să plângi de-am de jele că trec anișorii tăi. Dacă îl știi, cântăm împreună. M-a emoționat și pe mine. Viață, viață, de ce treci? Ieri eram de 20, am trecut și de 30. Viață, viață, pentru toate clipele frumoase îți mulțumesc. O dulce viață, te iubesc. Viață, viață, de ce treci? Ieri eram de 20, am trecut și de 30. Viață, viață, pentru toate clipele frumoase îți mulțumesc. Eu dulce viață, te iubesc. Ce duce viața și nu am două, am numai una și pe aia o cinstesc. Ca dimineața când dispare roa, de aia viață te iubesc. Treci la dansă, Cristina! Da, am numai una și pe aia o cinstesc. Dimineața când dispare roa, de viață te iubesc. Culea că am încurcat! Vreau să văd zâmbetul pe buzele tale. Mama a trăit foarte tare pentru această surpriză. Poți să ai 100 de ani și cu bani și fără bani, cu prieteni și dușmani. Viață, viață, tot ce am realizat, mă mulțumesc. O dulce viață, te iubesc. Poți să ai 100 de ani și cu bani și fără bani, cu prieteni și dușmani. Viață, viață, tot ce am realizat, mă mulțumesc. O dulce viață, te
nu am două, am numai una și pe aia o cinstesc. Ca dimineața când dispare roa, de aia viață te iubesc. Se duce viața și nu am două, am numai una și pe aia o cinstesc. Ca dimineața când dispare roa, de aia viață te iubesc. Mai este încă o strofă și îl cântăm tot. Eu sper că după asta și să vezi video, o trai și un dans. Toate vin și toate trec, de-aia beau și mă petrec. Beau și dulce, beau și sec, viață, viață. Fiecare clipă știu s-o prețuiesc. Of, dulce viață, te iubesc. Toate vin și toate trec, de-aia beau și mă petrec. Beau și dulce, beau și sec, viață, viață. Fiecare clipă știu s-o prețuiesc. Of, dulce viață, te iubesc. Se duce viața și nu am două, am numai una și pe aia o cinstesc. Ca dimineața când răsare roa, de aia viață te iubesc. Draga mea, eu îți urez și eu la mulți ani. Să știi că vârsta de 30 de ani e cam printre cea mai frumoasă vârstă. Când de acum îți permiți să faci tot ce n-ai mai putut să faci în tinerețe. Așa că savorează din plin această vârstă și adu-ți o aminte cu dragoste și cu plăcere când ai să fii de-al de noi la vârsta noastră. Mulțumesc frumos. Dar eu am vrut să aduc zâmbete, dar tu nu, de când te-am sunat tu plângi. Vreau să-i... acum să-i zici ceva mamei tale sau ce simți tu. Eu n-am așteptat așa cadou de la nimeni. Și mulțumesc lui mama mea de ce că ea este pe fața pământului și o iubesc cu mare suflet. Și tare am dorit-o din tot sufletul și o aștept nu numai eu, dar o aștept toți nepoței acasă care de mult nu au văzut-o. Da, asta e cea mai mare legătură dintre fiică și mamă, dintre copii și părinți. Toți care o așteaptă pe băbulea, papușca Lena din Zânțe. Și o iubim foarte tare și o așteptăm. Nu trebuie nimic de la dânsa. Numai să fie acasă, sănătoasă și să poți să vii. Mulțumesc de cadou care l-a făcut mama așteptată. Sunteți bravi persoane și... Și soră și nepoței, suntem mulți în familie. Să fiți sănătoși. Și dea Domnul, Dumnezeu e mare și o să ne ajute și o să ne împreunăm și o să venim frați la surori, la părinți, la copii. Așa a ajuns timpul să ne despartem și să fim cu durere în suflet departe unul de alții. Și eu la mine, sora la fel, e la Moscova și duc foarte mult. Și eu sunt în Italia tocmai. Și duc dorul și eu lung. Draga mea, eu vă urez împăcarea familiei, împreunarea familiei. Mă bâlbâi și eu de acum de emoții. În primul rând să fim sănătoși. Cea mai importantă valoare a omenirii și a noastră este sănătatea. De acum restul o să le facem încetișor. Da. Facem țară și să vii părinții la copii. Corect. Copiii să vadă cu părinți. Corect. Bine, eu te sărut virtual. Eu te sărut virtual, te îmbrățișez cu drag și îți doresc și eu un la mulți ani sincer, frumos și bogăție sufletească multă. La revedere!